mă, Florea? Salut, mă, Claudiu, ce faci, mă? Uite, mă, stăteam și eu la bucătărie. Tu ce faci? Uite, mă uit la televizor, făcut dracu o căldură în casă, dar nu mai poți să stăm, făcut prea cald. Bă, și atent aici, te întreb și ochi. Îmi fierbe apa în borcan acolo așa la mașină. Bă, ce? E garnitura de chiloas. Bă, ești nebun? Dacă eu spun. Ce are? E arsă, trebuie să o schimb. Pe cum mă s-a ars? Păi, bă, Florea, dacă mașina a stat atâta timp în soare, n-ai mai pornit-o. Da? Nu e termostatul blocat? Păi, tu nu ai temperatură la ăsta să vezi dacă îți urcă apa după 90 de grade? Bă, nu e, ea are, îți indică 4 linii. Am ținut o oră și ceva pornit, aproape 2 și pierde apa și vine și păretură în borcan, știi? Nu, asta e singura soluție, garnitura de chiloasă, dar... Dar vezi... Dacă ai ținut-o pe loc 4 ore pornită, automat că n-a avut unde să-și facă răcire, că... Dar stai atent aici, dacă e termostatul blocat, mai bagă căldură? Păi depinde cum e blocat. Dacă e blocat deschis, nu-ți mai bagă căldură. Dacă e blocat pe închis, îți fierb toate ele. Hai că îmi bagă căldură. Și vezi, am găsit furtunile calde pe acolo, așa. Păi nu, dacă ai lăsat-o 4 ore pornind pe loc, nu? Aha. Automat că îți fierbe, că ea nu-și face răcire. Unde să-și facă răcire? Ea își mâine, face cred răcire. Că mâine mă apuc și îl dau jos. Ce mă, termostatul? Aha. Păi întâi mergi cu mașina, Florea, ca să vezi dacă îți mai fierbe. Mergi cu ea, te plimbi. Ca așa pe loc, motorul îți pierde. Paolo, păi n-am decât să umflu roata. Dar nu știu dacă benzină, dar mi-am băgat 3 litri jumate, dacă am ținut-o 3 ore pornită. Tu antigelul l-ai mai schimbat? Am mai completat acum în ea. Păi da, dar tu de când n-ai mai completat antigelul? De 4 ani. Păi da, dar știi care e chestia? Acum mi s-a golit borcanul ăla, că atunci când ai venit tu și am pornit-o, am pus un pic de apă. Pizdestul am avut în ea. Acum, pula mea s-a dezaburit ce a făcut, nu știu. Am băgat... Antigelul nu e valabil decât un an jumătate. I-ai băgat o jumătate de kil, dar tu l-aveai vechi pe ăla de când ai luat mașina. Sau da. Cine știe de când. Tu trebuie să scoți toată apa din ea, că a rămas apă. Îți dai seama că și-a pierdut proprietățile, că el până fierbere se duce. Și schimb pe tot. Antigelul îl schimb tot, că nu e scump. Dracu, cu 30 de lei ai schimbat tot antigelul. Uh-huh. Așa, supli pe furtune pe acolo, o pornești, îi dai drumul și după aia dacă îți fierbe apa, dar trebuie să mergi cu ea, că dacă o lași pornită pe loc, dar neapărat trebuie să-i schimbe antigelul, că nu mai ține, că s-a dus valabilitatea lui. Tu degeaba completezi pe fiecare an câte o jumătate de litru de antigel nou. Fiindcă ăsta, proprietățile lui, maxim 3 ani sunt. Bă, Paul, fii Dumnezeu, mă. Maxim, n-auzi. Și ce să-i facă, să nu-i mai dau termostatul mâine jos? Păi îl dai degeaba, Florea. Tu dacă îi dai termostatul jos, ce vezi? Nu vezi nimic. Știu, ăla cum e? Să împinge așa, are o lamelă? Cum dracu să-mi... Florea, ca să-l verifici, trebuie să-l dai jos, să-l pui într-un ibric, să-l pui în apă fiartă, să pui un ibric la fiert și vezi când deschide. Trebuie să stai cu ochii pe el la 80 de grade până fierbe apa, să vezi dacă deschide. Deci așa să încearcă un dânăs. Dar dacă la tine a rămas pe... Dar n-a rămas pe deschis, că zici că... Căldură îmi bagă. Că-ți bagă căldură. Dar mașina stând pe loc, da? Uh-huh. Tu pornind-o, ea n-are răcire, că răcirea și-o face până vânt. Da. Intră și ei până radiator, pe acolo, să ai viteză. Mergi și tu cu 30, 40... 50. Să văd ce dracu fac, mă, o furoată aia, să vedem ce dracu-i fac.
Tu ai un ventilator în fața radiatorului. Da. Ăla pornește? Pornește. Și atunci, dacă pornește, ăla n-are nicio treabă. Dacă îți pornește când ajunge apa la 80 de grade... I-a pornit acum, când am avut cecul și m-am uitat, mergea la ăla, a mers și m-am uitat, i-a sfârșit capota și după aia s-a oprit singur. Păi se oprește, că vezi, el îi bagă aer rece afară, după aia se oprește. Și nu mai fi termostatul, da? Păi n-are cum să fie termostatul dacă tu ai ajuns cu apa la... de ți-a pornit radiatorul ăla. Vezi, Claudule, nu urcă, că am ăla, 4 linii e constant ca aia căldura, nu urcă peste 5 linii în sus. Păi aia e, dar dacă îl fierbe, ți-am spus, ar putea să fie garnitura, că asta bolborosește în... Aia e scumpă? Păi sunt scumpe, că nu e scumpă garnitura, dar trebuie să o dai jos, să reglezi iar curbători, să... E de muncă. Trebuie să dai toată chiloasta jos, ca să o simt. Sfântului Dumnezeu, mă, și poate treacă un ochi și garnitura. Bine, am mai fost la tară? N-am mai fost, uite, azi poate îți dai fata lui Mărin. Uh-huh. Te la botez, chefuri nu făcu, facem altă dată. Uh-huh. Să rândesc la biserică. Păi de ce nu făcu chefuri? Păi, eu știu, problema lor, habar n-am. Eu mi-am făcut datoria de naș, am botezat-o. Păi, da. Acum el a zis că face chef când o fi mai cald. Da. Acum e frig, n-a găsit restaurant unde să fac. Bine, mă, Claudule, hai, pa, să trăiești. Bine, mă, Flora, pa.